să trăgăm și un de canal care asta se reacționează la Minecraft. Vezi un serial la o serie care am început-o abia azi. Bine, am început-o de mult, în urmă cu câteva luni, cred că 4 sau 5 luni. Bine, acum am început-o de azi. Și azi am început a doilea episod, nu știu cum să vă zic, așa clar, dar hai să trecem la episod și o să fie reacții foarte, foarte amuzante și foarte nenorocite, poate, și cred că o să murim de râs, dar, da, ok. Eu am mai văzut atât, dar unii părți nu le-am văzut, ok? Bine, aproape. Nu mai contează acum, dar hai să ne uităm la video. You enjoy, ok, cactus. Asta o știu, ok? O să dau un pic mai încet, pentru că... Okay. Hai, mă aud? Da, mă aud, nu? Cât mă aud? Eu te sigur să fac și oh my god! Dar are... Aș vrea la video, dacă aș fi eu acolo în locul lui. Asta e fake, n-are cum. Asta e fake, clar. Da? Minecraft. Uitați și pe nebunul ăsta, își distruge cabana așa frumos, n-are nicio treabă. Ia copacul, pardon, ia toporul, pare să aia, ok. De ce? Ok. Ok. Și acum? Nu știu. Direct. Ok. Minecraft. Minecraft. Nu știu. Pop. Serious boy. Bombă nucleară. Ce? Ok. Muzică de căcat. Lift. Aoleu, aoleu. Aoleu. Spuneți acum în comentarii dacă ați avut o problemă cu ouăle, ok? De ce? Ok. Oh, Săracu vorbea sau cu... mă contează. Ce frumos! Cenzurat! Și prostii! Muzică de căcadile. Încă am fost și acum atât cu episodul ăsta. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să